Tradițiile și obiceiurile din Apața. Apața se află într-un loc aparte. Odinioară a făcut parte din domeniul cetății Bran și a aparținut orașului Brașov, iar mai târziu județului Brașov. Această poziție geografică a izolat mult timp satul de alte localități maghiare, căci în jur erau în special sate săsești și românești. Satele maghiare mai apropiate aparțineau însă altor județe. De pildă, Ormeniș și Dăișoara erau în județul Târnava Mare, iar Aita Mare și Belin în 3 scaune. Poate tocmai datorită acestei izolări, la Apața s-au păstrat obiceiuri vechi și deosebite, pe care în alte sate le-a acoperit de mult uitarea. Astfel sunt logodna, matcașagul, colindatul satului sau obiceiurile de carnaval. Și, bineînțeles, celebrul împușcat al cocoșului de Paști, a cărui poveste merge înapoi până în Evul Mediu. Furtul porților și murdărirea sunt farse pascale. În noaptea de Paști, de duminică spre luni, băieții și flăcăii satului furau pe ascuns porțile caselor cu fete de măritat. Totodată aruncau în curți paie, rumeguș sau chiar bălegar, semnalând astfel, în glumă, unde locuiește o fată isteață. Deși astăzi obiceiul se păstrează doar într-o formă jucăușă, el încă stârnește râsul sătenilor. Împușcatul cocoșului este o tradiție vie, născută dintr-o veche întâmplare. Se spune că pe vremuri localnicii s-au ascuns între zidurile cetății ca să scape de tătari, dar un cocoș, prin cântecul său, le-a trădat ascunzătoarea, iar dușmanii i-au atacat. Sătenii au hotărât atunci să pedepsească, în fiecare an, cocoșii pentru trădarea de odinioară. Astăzi nu se mai folosește un cocoș viu, ci copiii trag cu arbaleta într-o țintă în formă de cocoș pictat pe lemn, la marginea satului, pe Hegi Paragă. Obiceiul nu doar că s-a păstrat, ci a devenit un adevărat eveniment comunitar, pregătit cu săptămâni înainte. Rol principal în organizare îl au băieții de clasa a 7-a, care aleg 6 flăcăi cu sarcini speciale. Cu câteva săptămâni înainte, aceștia se adună în bucătăria de vară a primului flăcău, loc numit Casa Cocoșului. La sfârșitul carnavalului, în prima duminică după Marțea Cârnelelor, se face adunarea cocoșilor. Merg prin sat cântând "Aveți de vânzare cocoși, dacă nu, să cânte mierla în loc". În ziua împușcatului, care odinioară era a doua zi de Paști, iar după al doilea război mondial a devenit prima zi, duminică, flăcăii se îmbracă de sărbătoare, cămașă albă, vestă roșie cu șnur, pantaloni negri, cizme, iar la brâu sabie de lemn pictată. Își pictează mustăți și bărbi, iar unul dintre ei se deghizează în popă țigan. Vitejii sunt băieții mai mici, care defilează în rând militar cu puști de lemn și arbalete pe umăr, până la Hegi Paragă, unde are loc împușcatul. Întregul moment se desfășoară ca un spectacol. Unii apără, alții acuză cocoșul, iar popa țigan îl petrece cu un ritual solemn. Ziua se încheie, firește, cu un ospăț al cocoșului. Voie bună, râsete și o comunitate care cu bucurie păstrează moștenirea străbunilor.